Iudeea și Samaria sunt bogate în descoperiri biblice și arheologii muncesc din greu pentru a le duce la suprafață. O echipă de arheologi se află în Shiloh, un oraș antic din Samaria, care a fost prima capitală a Israelului. Echipa a găsit multe artefacte prețioase, printre care monede, și zilnic descopere câte 2000 de bucăți de ceramică. Această bucată a fost găsită ieri. A fost deja curățată. Vedeți aceste forme? Ele au fost mânerele unor recipiente din piatră. Vă amintiți de primul miracol al lui Isus din Cana, în care erau ulcioare de piatră pline cu apă? Este vorba de ritualul purificării din primul secol. Shiloh este locul în care Iosua a împărțit țara făgăduinței în 12 triburi și unde s-a aflat cortul Domnului timp de mai bine de 300 de ani. Alpha Omega.